Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 26 iunie, aici la UFX Markets. Bursele de valori din SUA au încheiat ziua de tranzacționare negativ în urma îngrijorărilor privind înrăutățirea crizei economice europene în mai multe țări din zona euro. Acest lucru a împins bursele de valori către cel mai mare declin din 2009 încoace. Indicele New Home Sales a publicat la 369K peste așteptările de 347K. S&P a încheiat negativ cu o diferență de minus 1,71%. Dow Jones a coborât pe tabele cu 1,18%, iar Nasdaq a pierdut 1,96%. Dolarul american s-a consolidat în fața celor mai multe valute concurente, întrucât cancelarul german Angela Merkel a respins ideea creării unor obligațiuni comune pentru zona euro. Cipru a cerut autorităților europene fonduri pentru ieșirea din criză, iar Franța și Italia fac presiune asupra Germaniei pentru luarea unor acțiuni decisive pentru stoparea crizei economice. Este posibil să vedem o cădere a dolarului în decursul zilei de astăzi, ca o reacție de corectare a creșterilor de preț de ieri. Indicele CB Consumer Confidence este așteptat la valoarea de 63,8 față de 64,9 anterior. Pe bursa de mărfuri, aurul a crescut ieri cu 0,97%, închizând la $1.585 per uncie. Țițeiul a crescut de asemenea cu 1,23%, închizând la $79,09 per baril, după ce a atins pragul de suport de $75. Pe graficul de 4 ore putem observa un model W, ceea ce înseamnă că ne putem aștepta la o creștere spre nivelul de rezistență de $84 până la sfârșitul săptămânii. Pragul de suport se află la valoarea de $78, iar rezistența mediană la $81,10. Moneda euro își va păstra cursul negativ, cât timp tranzacționarea perechii euro-dolar se va face sub nivelul de rezistență de 1,2560. În acest moment, euro fluctuează în jurul valorii de 1,25. Astăzi, indicele GfK, German Consumer Climate, este așteptat să se publice neschimbat la 5,7. Euro ultima valoare 1,2523. Lira sterlină s-a depreciat ieri, tranzacționându-se într-un registru foarte strâmt, între valorile de 1,5540 și 1,5592. Lira este așteptată să crească astăzi înspre următorul nivel de rezistență de 1,5625, iar dacă va reuși să depășească acest nivel, este posibil să urce spre următorul nivel de rezistență la 1,5770. Perechea liră-dolar își are nivelul de rezistență strong la 1,55. Indicele inflației este așteptat să se publice astăzi. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5584. Dolarul canadian s-a depreciat în fața dolarului american în timpul orelor de tranzacționare europene, însă a recuperat la deschiderea burselor americane. Deprecierea dolarului s-a produs după ce indicele exportului de țiței din Canada a crescut cu mai bine de $1 per baril. Perechea dolar canadian va avea un nivel de rezistență strong la 1,0320, iar tranzacționarea sub acest nivel va păstra cursul bearish. Dolarul canadian, ultima valoare, 1,0277. Asta este tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.